seara. Suntem la Ursoaia să-l felicităm pe domnul Ștefan cu ziua numelui. Să-i dorim multă sănătate, fericire și mult noroc. Bună vreme, lumea aleasă, am venit la dumneavoastră. Am venit cu urare la o zi de sărbătoare. Și am venit să-l surprindem frumos pe domnul Ștefan cu ziua numelui și vreau să vă întreb dacă vă dați seama din partea cui vine surpriza. La cumnata Ane, ori de la fiica Veronica Portugalia. Așa, dați-mi voi eu să vă dau cadourile și pe urmă o să vă citesc mesajul de felicitare să vă dați seama din partea cui vine surpriza. La mulți ani, surori și frați, verișoare și cumnați, haideți toți să ne împăcăm. Astăzi este o zi specială, nu numai în calendar, dar și în familia voastră. Este ziua în care se sărbătorește Sfântul Ștefan. Cum puteam să ratez această ocazie să nu te fericit cu ziua numelui, scumpul și unicul meu cumnat? Îți doresc sănătate, iubire, stimă și respect din partea celor care te înconjoară. Realizarea scopurilor la infinit, împliniri frumoase, să ai parte doar de momente și clipe de neuitat și să obții ceea ce îți dorești cu adevărat. Iar Îngerul Păzitor și Bunul Dumnezeu mereu să-ți fie alături și să te apere de toate necazurile. La mulți ani, din partea cumnatei, Ana! Foarte mult că nu le-ați uitat și mi-ați numărat așa o zi. Noi nu venim doar cu surprize, cu felicitare, noi venim cu un buchet de melodii, de dansuri. Sărbătoare și răsună muzica, bună bună la mulți ani.
vă iubesc foarte mult. Nu știu, să fiți fericiți, să fiți sănătoși, să fiți stimați, să fiți iubiți, să fiți oamenii care întotdeauna o să aveți prieteni în Prag, să fiți oamenii care întotdeauna o să fiți recepționați de cei dragi, să fiți oamenii care o să fiți stimați de copii și nepoți. Eu vă doresc numai puțin de cei ce avem noi, avem nepoți care ne iubesc și vă doresc și vouă tot aceea și mulți, mulți, mulți ani de prietenii între noi până la adânci, adânci bătrâneți când o să mai putem, dar totuși o să ne vedem. Bună vreme, lumea aleasă, am venit la dumneavoastră, am venit cu urare la o zi de sărbătoare. Și frați, verișoare și cumnați.